Salut, sunt Andrei și astăzi vă voi arăta câteva variante de optimizare al SSD-ului. În primul și în primul rând trebuie să verificăm ca driverele să fie la zi. Pentru acest lucru se intră la Search, Device Manager și se verifică driverele din secțiunea IDE ATA, iar pentru cei care au RAID-ul activat din BIOS, la Storage Controllers. Asta ar fi primul pas și cel mai important în a începe optimizarea SSD-ului. Al doilea pas se referă la pornirea și la oprirea hardului. De acest lucru se ocupă Windows-ul, iar noi vrem să schimbăm în așa fel încât hardul să funcționeze tot timpul, deoarece este un SSD și nu un hard tradițional cu mecanism mecanic înăuntru. Pentru acest lucru se merge la Control Panel, Power Options. În Power Options, dacă nu aveți setat High Performance și dacă nu îl găsiți, îl veți vedea la Show Additional Plans. Change Plan Settings, Change Advanced Power Settings, Hard Disk, Turn off Hard Disk After și aici schimbăm pe 0. Se dă Apply, OK și putem să închidem. Cu asta am terminat și pasul 2. În al treilea pas vom încerca să eliberăm cât mai mult spațiu pe SSD-ul nostru. Astfel, se poate intra la File Explorer, click dreapta pe This PC, Properties, Advanced System Settings, System Protection. Trebuie neapărat să alegem Local Disk C, deoarece pe C avem instalat Windows-ul, care este și SSD-ul nostru. Configure, Disable System Protection, după care venim jos și aici schimbăm pe 1%, după care trebuie să dăm Delete. Ne va întreba dacă suntem siguri, dăm Continue, Close, Apply, ne întreabă din nou dacă suntem siguri și încă o dată, după care OK, și putem să ieșim. Prin această metodă, tocmai am eliberat cam 2 GB pe SSD-ul nostru. Următorul pas ține de Virtual Memory. Intrăm în File Explorer, click dreapta pe This PC, Properties, Advanced System Settings, la Advanced System Settings, la Performance, dăm din nou Settings, Advanced, iar la Virtual Memory, Change. Debifăm Automatically Manage Paging File Size for all drives. Selectăm C. După care dăm No Paging File. Set. Ne întreabă dacă suntem siguri. Da. OK. Și putem să închidem. Jazz Radio. Ultimul pas care trebuie făcut pentru a elibera spațiu pe SSD este dezactivarea hibernării. Astfel, mergem la Search, scriem cmd, Command Prompt, click dreapta pe Command Prompt și Run as Administrator, foarte important. După care scriem Power kfg, liniuță H și O și Enter. Astfel, hibernarea a fost dezactivată. Următorul lucru care trebuie dezactivat este Drive Indexing. Pentru a dezactiva, intrăm în File Explorer, click dreapta pe Local Disk C, Properties, și debifăm Allow files on this drive to have contents indexed in addition to File Properties. Dăm Apply. Apply changes to Drive C, subfolders and files. OK. Continue. Și Ignore All.
Acesta va dura destul de mult în funcție de cât de plin e hardul vostru, o să dureze și până la 10 minute. Acum că am dezactivat Drive Indexing-ul, putem să ne punem să dezactivăm și Windows Search-ul. Pentru acest lucru vom merge la Search, Control Panel, Administrative Tools, Services, și aici vom căuta Windows Search. Aici. Properties. După care la Startup Type vom pune Disabled. Apply. Ok. Și am terminat și cu acest pas. Același lucru trebuie să facem și cu Superfetch. Deci din nou vom merge la Search, Control Panel, Administrative Tools, Services și aici vom căuta Superfetch. Properties, Startup Type Disabled, Apply și OK. Ultimul lucru care trebuie să-l facem și probabil cel mai important este să mutăm documentul de pe C. Pentru acest lucru vom merge în File Explorer, Documents, dăm click dreapta, Properties, Location, Move și vom selecta un folder. Eu în prealabil am făcut un folder pe F numit Documents, îl voi selecta și voi da Apply. Mă va întreba dacă vreau să mut documentul pe F, vom spune da. Va dura un pic și gata. Prin acest procedeu am mai salvat încă câțiva megabytes buni de pe SSD.